Salutare prieteni și bine ați revenit la un nou live, într-o nouă duminică, la o nouă seară de live, pe o nouă temă de data asta și mai exact modalități de păstrare a boilersurilor, de conservare a boilersurilor, cum vreți să-i spunem. Cu alte cuvinte, cum putem să păstrăm boilersurile pentru perioade mult mai lungi de timp. Vă salut pe toți cei prezenți. Am făcut un mic filmulet pentru început de live, pentru a aștepta puțin până se adună lumea. Sper că v-a plăcut, v-a fost de folos. Pentru început aș avea o rugăminte din partea voastră să-mi spuneți cum se vede, cum se aude. Vă salut în același timp. Salutare Bogdan, salutare Lucian, salutare și ție, salutare și tuturor celorlalți prezenți pe live. Așadar, aștept o mică confirmare din partea voastră, dacă se aude bine. Uite, a și venit confirmarea. Porta confirmă asta, 10 din 10, perfect. Se vede și se aude foarte bine, super. Deci, probabil ați observat, ați văzut unii dintre voi, am făcut un filmuleț care l-am postat ieri. Am gândit că dacă tot vine, sau a venit deja sezonul ăsta rece, perioada de iarnă, mulți vă gândiți sau ați rămas cu o porție de boilersuri și vă gândiți cum ați putea să le păstrați peste iarnă ca să nu mucegăiască, să nu aveți probleme cu ele. Dar în videoclip am făcut am spus câteva detalii despre asta, despre modalitățile cum poți să-ți păstrezi boilersurile. Ei bine, clar, am venit și cu un live pe tema asta pentru a discuta. Bineînțeles că, ca de fiecare dată, puteți să adresați și alte întrebări. Așadar, pe seara asta, metode de conservare a boilersurilor sau metode naturale de conservare a boilersurilor, dacă vreți. Bun, păi în videoclip spuneam pentru început că ar fi sau prima metodă pe care am descris-o ar fi prin congelare. Este o metodă destul de cunoscută, să zic. Practic, precum congelezi și alimentele, carnea, dacă vreți, la fel poți să păstrezi și boilersurile peste iarnă. Bineînțeles, ai nevoie de un spațiu, un congelator sau un spațiu bine adecvat. Asta dacă vrei să păstrezi boilersurile lângă carne, poți să o faci fără nicio problemă. Practic le proporționezi în pungi, să zic așa, după care le bagi în congelator și cam asta e. Când vrei să le folosești în primăvară sau când dorești tu să faci o partidă cu ele, le scoți și cel mai bine este le scoți, le lași să se dezghețe și le folosești, adică nu le mai păstrezi încă, 2-3 luni și apoi să le folosești. Deci le scoți și le folosești. Ca un mic pont, să zic așa, ceea ce puteți face este să adăugați în pungi puține lichide hidrolizate, lichide nutritive. Ei bine, ce se întâmplă prin congelare, să zic așa, apa din boilersuri îngheață, iar în momentul când se decongelează, boilersurile au nevoie să se rehidrateze, adică absorb o cantitate de lichid. E bine, dacă adăugați aceste lichide hidrolizate peste ele, în momentul când le băgați în congelator,
ele la decongelare, ele vor trage aceste lichide, vor absorbi aceste lichide și vor fi mult mai atractive pentru pești. Salutare Martin! Hello! Bun, o altă... Da, despre această primă metodă, congelarea, să zic așa, nu este o metodă foarte grea, foarte dificilă, simplu, faci boilesurile în congelator și cam asta e. Ce lichide să puneți peste ele, fiecare după preferințe, eu știu, chiar și ficat, și squid, și CSL sau indiferent, nu este un lichid anume, să zic așa. Bun, o altă metodă de congelare, să zic, ce m-am dus în videoclip a fost vidarea. Pentru vidare, cu toții cred că știm cum putem să vidăm alimentele, adică ai nevoie de un aparat de vidat, ai nevoie de pungi pentru vidat, dar aici trebuie să fii puțin atent în momentul vidării, și anume dacă boilesurile tale sunt prea moi, s-ar putea să crape în momentul când le videzi, și asta dacă le strângi prea tare. Am mai vidat și eu boilesurile, nu este o metodă foarte favorită pentru mine, să zic așa. Ce pot să zic? Practic, prin vidare tu scoți aerul afară din pungi, astfel devine un mediu fără oxigen, să zic așa, prin care bacteriile nu se pot dezvolta, bacteriile care produc mucegai. Salutare Florin, salutare și ție. Da, dacă vreți să folosiți metoda asta, vă indic totodată să uscați puțin boilesurile mai tare pentru a nu crepa în momentul când le vidați, când scoateți aerul afară din pungi. Sau urmăriți cu atenție și în momentul când observați că, cum să vă zic, că ați tras destul de mult aer din pungă, puteți opri aparatul și practic rămâne așa în pungă. Da, se poate adăuga în pungă, se poate adăuga și sare, se pot adăuga chiar și lichide nutritive dacă vreți. Există aparate sau există modalități prin care poți să videzi alimente chiar și cu lichide în ele, doar nu lichide în cantitate mare, să nu adăugați lichide în cantitate mare. Puțin lichid în pungă sau o cantitate de sare, ele se păstrează foarte bine. Timpul de păstrare, să zic că dacă adaugi și sare, dacă adaugi și alte lichide, poți să le păstrezi și un an, cu siguranță. Altfel, nu cred că le poți păstra prin vidare la fel de mult precum și prin congelare, să zic așa. Pentru că prin congelare, dacă sunt înghețate, pot să stea acolo în congelator mult și bine, deci nu se întâmplă absolut nimic cu ele. Da, despre vidare, în mare măsură, cam asta e. Nu știu ce să mai pot să mai spui. Da. O altă modalitate prin care poți să păstrezi boilesurile este conservarea cu sare. Cu toții știm că sarea este un conservant natural foarte bun, la fel precum este și zahărul. Ei bine, ce se întâmplă de fapt, adăugând sare peste boilesuri, practic sarea reține umezeala din boilesuri, astfel bacteriile sau
pentru mucegai nu se mai, care produc mucegai nu se mai dezvoltă. Salutare Claudiu! Unde cum stochezi, o întrebare venită din partea lui Captain Porter. Sper că pronunț bine numele. Mi-este cam dificil să pronunț numele tău, dar sper că reușesc. Unde cum stochezi pungele vidate? Poți să le stochezi într-o magazie, într-un beci. Cel mai bine e și boilesurile. Cel mai bine este să le depozitezi într-un mediu cât se poate de ferit de umezeală, adică să nu ai umiditate în zona unde le depozitezi. Ca și ceea ce poți face ca să observi treaba asta, să vezi cât de mare umezeală ai. Există diferite termometre care îți indică temperatura, la fel îți arată și umiditatea. Poți să folosești un astfel de termometru și să verifici, să vezi. Dacă nu ai umezeală, poți să le păstrezi liniștit. Bineînțeles, să nu le ții ferite de soare, să zic așa, să nu bată soarele pe ele, să nu fie chiar căldură prea mare, deci nu este chiar foarte, foarte greu. Martin Macek, servus, din nou. Da, avem o întrebare din partea lui Martin Macek și aș vrea să văd dacă reușesc deși nu este în limba română, dacă reușesc să-i răspund. Martin este un urmăritor foarte mare al canalului. Hai să încercăm prin Google Translate să vedem ce vrea să ne comunice. După care revenim la subiect. Bun. Îmi place să-ți urmăresc videoclipurile tale, dar trebuie să aștept câteva zile până vor fi disponibile subtitrările, altfel nu pot participa. Martin, îți mulțumesc foarte mult. În momentul când o să apară live-ul, o să vezi și mesajul. Îți mulțumesc foarte mult. Și ce să fac? Din păcate, doar cu limba română mă descurc foarte, foarte bine, sau ca să pot să fac un live în totalitate, să zic. Bun, hai să revenim la discuțiile noastre. Da. Da, exact. Un mediu uscat, răcoros, felit de lumină este cel mai indicat, să zic așa. Bun. Practic, modalitatea de a păstra boilesurile cu sare, stai să dau aici, ok, așa. Deci modalitatea de a păstra boilesurile cu sare, practic adaugi ce vrei la început, boiles, sare găleată, de obicei cel mai bine, sau chiar și în pungi poți să faci treaba asta. Și cel mai bine este ca boilesurile să fie acoperite în totalitate cu sare. Poți să folosești orice tip de sare, dar cel mai bună este sare brânjoasă, sare mare, este cea mai indicată, la fel cum este indicată să o adăugăm și în boilesuri. Așa. Cu sare le poți păstra mult și bine, fără nicio problemă, atâta timp cât ele sunt acoperite în totalitate cu sare. Nu este ceva foarte, foarte greu. Doar că ai costuri suplimentare, să zic așa, adică ai nevoie de o cantitate destul de mare de sare. Aici depinde și în funcție și de câte boilesuri păstrezi peste iarnă, să zic. Deci nu este foarte, foarte dificil nici cu sare.
Eu folosesc îngăleata cu capacul puțin deschis, dar Lucian o să ajungem și acolo imediat. Pentru că da, modalități de a păstra boilersul sunt mai multe, chiar și, cum să vă zic, conținutul boilersului sau dacă adaugi anumite ingrediente în boilersul, poate să te ajute să păstrezi boilersul pentru perioade mai lungi de timp. Da, despre sare, ce pot să vă zic, da, în mare măsură cam asta e, adaugi pur și simplu, adică este o metodă destul de simplă, adaugi sare și peste boilersuri le poți păstra, depozita pentru perioade destul de lungi de timp. Bun, hai să trecem la o altă metodă. O metodă, zic eu, destul de bună, adică o metodă la care eu aș apela, sincer să vă spun, și anume, uite că am un lapsus, da, deshidratarea, exact. Tot îmi venea să spun dezumidificarea, deshidratarea boilersurilor. Ei bine, practic, prin această metodă, ce trebuie să facem? Să uscăm boilersurile cât putem noi de mult, eliminând apa din compoziția lor, după care le pui în găleți sau în ce vrei tu, chiar și în pungi, le poți pune și le păstrezi mult și bine, fără nicio problemă. Da, o mică neplăcere, să zic așa, este că boilersurile, odată uscate foarte, foarte mult, ele devin tari, bineînțeles, sunt ca pietrele și nu mai au nici așa de multă atracție. Doar că ce putem face este ca înaintea partidei, cu câteva zile, 2-3 zile dacă vreți, le putem rehidrata aceste boilersuri, ele fiind uscate vor absorbi o cantitate destul de mare de lichide, cu siguranță. Adăugăm peste ele lichide, ele se rehidratează și devin ca bomboanele, să zic, pentru copii, pe cum folosesc exact termenul pe care l-am folosit și în videoclip. Ele sunt, dacă veți o părere personală, sunt mult mai atractive decât, astfel sunt mult mai atractive decât bilele solubile. Sau cel puțin eu așa le văd. Deci iar o metodă foarte simplă, le uscăm cât de bine putem, după care le adăugăm în găleți sau în pungi, le putem păstra cel puțin un an într-un mediu mai, la fel, cum spuneam și mai devreme, într-un mediu mai uscat, foarte, foarte ușor. Deci nu ar fi nicio problemă. Bun, hai să mai revenim la întrebări. Între timp, dacă aveți întrebări până acum despre metodele enumerate până în prezent. Da, Lucian, tocmai ce-am răspuns la întrebarea lui. Înainte de utilizare, le pregătești cumva? Păi eu practic o să revenim la metoda pe care, metoda, nu pot să zic că este o metodă, la modul prin care, cum le păstrez eu. Dacă te referi la cele deshidratate, da, cel mai bine este, sau depinde și de ce partidă vrei să faci. Hai să luăm și pe aspectul ăsta. Dacă, uite, de exemplu, dacă vrei să faci o partidă, ești în plină vară, vrei să faci o partidă, eu știu, de pescuit după pești mari sau chiar și sfârșit de primăvară, să zic, atunci poți să le folosești așa cum sunt, mai ales dacă în baltă, în lac, ai pești mici, pești de talie mică. Pentru că ele sunt mai spălăcite, dacă îmi permite să spun cuvântul ăsta, mai șterse
șterse de aromă, de atractanți, așa mai departe, și ele vor fi, cum să vă spun, nu au o putere de atracție așa de mare dacă sunt uscate foarte, foarte bine, ca pietrele. Dacă vrei să faci o partidă după, o partidă normală de pescuit, adică să prinzi pești, atunci, clar, recomandat este să le aditivezi, adică să le rehidratezi cu lichide nutritive, astfel ele vor fi foarte, foarte atractive. Ziceam de cele cu sare, da, cele cu sare poți, bineînțeles, că spuneam că sarea reține umezeala din boilers-uri, deci și cele cu sare o să fie puțin mai uscate, să zic așa, nu chiar foarte, foarte uscate. Dacă vrei, da, în funcție, după cum am zis, în funcție și de ce partidă îți dorești să faci sau cum vrei să le folosești, astfel de bine poți să le aditivezi sau nu. Da. Dar sare fine și din câte știu, dacă stau în sare, boilersurile nu se înmoaie. Sau prin congelare, boilersurile și nu își pierd din cauza înghețului calitatea. Prin congelare nu își pierd calitatea, Lucian, din cauza înghețului, ele rămân la fel, să zic așa, deci nu este asta o problemă. Dacă stau în sare nu se înmoaie, nu cred că se înmoaie, pentru că apa absorbe umezeala din ele. Sare poți să folosești ori de care, cea mai bună este, poți să folosești și sare fine, este neodată, poți să folosești și sare mare, sare grunjoasă, deci nu... Eu zic că nu le înmoaie, Lucian. Sincer, nu am practicat să spun exact ce se întâmplă cu sare, dar eu zic, sunt de părere că nu le înmoaie. Bun. O altă modalitate prin care poți să-ți păstrezi boilersurile este și modalitatea pe care o practic eu. Adică de a le ține într-un loc ferit de umezeală, să fie puțin aerisite. Ceea ce fac eu, de altfel am mai explicat-o și pe alte live-uri. Practic las boilersurile la uscat, și aici mă refer la cele tari, bineînțeles, pentru că, da, probabil mulți, sau nu știu, o parte dintre voi, cele solubile, dacă folosești, da, depinde cum le faci. Dacă folosești sirop de glucoză, lapte de porumb și așa mai departe, ei bine, ele nu au nevoie să le conservi, pentru că siropul de glucoză sau laptele de porumb conține zahăr, care este la fel un conservant foarte bun. E bine, cum fac eu, cum le conserv eu? Practic le las la uscat, în funcție și de temperatura de afară. Vă mai spuneam, eu le usuc afară în mod natural, deci nu am cameră de uscare și așa mai departe. Pot să stea 3 zile, pot să stea 5 zile, în funcție și de temperatura de afară, deci nu am o dată exactă, să zic așa. Când văd că sunt destul de binișor uscate, atunci, sau consider eu că nu mai au foarte multă umezeală în ele, atunci le adun, le strâng, să zic. Practic le pun în găleți și le depozitez în beci. La mine în beci, pe timp de iarnă, uite, acum momentan sunt undeva la 17 grade. Pe timp de vara nu am măsurat temperatura, dar cred că ajunge la un 22-23 de grade, ceva de genul. Iar pun capacul pe găleată. Ce drept, nu depozitez nici cantități foarte mari, să zic, un 10 kg le las în găleată, dar nu găleți mult mai mari sau, eu știu, vase mult mai mari de depozitare. Cel mai preferabil este găleți de mai mici, 5 kg, să zic,
în care pun boilersurile, pun capacul și las capacul puțin deschis ca aerul să pătrundă, astfel favorizând o mică ventilație, dacă îmi permite să folosesc cuvântul, sau mică aerisire, astfel încât aerul circulă și până acum nu am avut probleme cu mucegaiul, le-am păstrat astfel și peste iarnă, de exemplu de la ultima partidă până în primăvară, nu am mucegăit și așa mai departe. Dar, uite, în schimb, să vă dau un exemplu de ce ziceam că ar fi bine să verifici, să găsești un loc unde nu este umezeală, pentru că Marius, uite, am depozitat la el în garaj, garajul este afară, este acoperit, adică 4 păreți din beton și uite, la el au mucegăit și asta datorită faptului că s-a acumulat umezeală. Pentru că, mai ales pe timp de vară, soarele bate, înăuntru se face un mediu foarte, înăuntru devine foarte, foarte cald, peste noapte se răcește și se creează umezeală, zicem noi, și din cauza asta s-au mucegărit de la el. La mine, în beci, de exemplu, nicio problemă nu am avut cu ele. Da, deci e bine să găsești un astfel de loc unde nu ai umezeală. Poate să vină și de afară, să-ți vină, cum să vă spun, dacă ai o cameră sau ai un geam, poate și de afară, deschizând geamul, poate să vină umezeala de afară, mai ales dacă vremea este de ploaie, pentru că calitatea aerului se schimbă foarte mult. Marian Sârbu, salutare, salutare și ție. Bun, hai să mai revin la comentariile voastre, pentru că uite s-au adunat destul de mult. Claudiu, salut, prin deshidratare există riscul odată ajunsă pe substrat să ia mirosul substratului, fiind deshidratate absorbe multă apă. Cred că mai indicat ar fi să le hidratezi înainte. Da, Claudiu, menționam treaba asta, doar că depinde, spuneam că depinde și ce partidă vrei să faci. Dacă vrei să faci o partidă după pești mari și mai ales dacă ai mult pește mic, atunci și ai nevoie de astfel de boilers-uri, poți să le folosești chiar și așa, dar dacă nu, clar, cel mai indicat este să le hidratezi, să le aditivezi sau rehidratezi cu lichide. Și aici, sincer, vă recomand lichidele hidrolizate pentru că au putere cea mai mare de atracție către pești. Da. Cu mare drag, Lucian. Am zis de sare că dacă le moi, atunci avem probleme cu cobra la aruncare. Nu o să ai probleme cu cobra la Lucian. Chiar dacă o să ai probleme, poți să le lași puțin într-un sac agățate de ceva, un copac, o creangă sau eu știu, la aer, o oră, două, se zvântă și poți să le folosești fără probleme. Iar un alt pont, știu de toată lumea, cred că nu este un secret, cu siguranță poți să uzi cobra, astfel nu îți mai crea până în aruncare. Dar am învățat ceva de la tine, adică o scate bine și capacul puțin deschis și am de jumătate de an și nu au absolut nimic. Da, exact, astfel le păstrez și eu, nu am nicio problemă cu ele. Doar să fie într-un loc, să nu ai umezeală, este foarte, foarte important. Și ai puțin deschis capacul ca să circule aerul. Bun, o mică rugăminte aș avea la voi, dacă puteți o distribuire, să ne adunăm în număr cât mai mare, să fim cât mai mulți prezenți. Unde ești, butonule? Uite că l-am găsit. În același timp și
o apreciere, mi-ar fi de ajutor pentru a crește live-ul, pentru a fi crescut despre live-ul de platformă. Bun. Da, hai să trecem mai departe. Mă uitam la puține mici statistice ale live-ului. Da, la întrebările voastre, Carmen Nicolae, salutare Carmen. Se merită să ne le facem singuri față de ce cumpărăm din comerț? E bine, o întrebare foarte bună. Eu cred că se merită în totalitate să ți le faci singur. Ai beneficii destul de multe. Uite, toți cei prezenți pe acest live, sau dacă vrei, hai să nu zic toți, cei mai mulți care urmăresc conținutul acestui canal, și cu siguranță sunt mult mai mulți și alții care practică lucrul ăsta, adică își fac singuri momeala, boilesurile și așa mai departe. Nu știu, părerea mea că din ce în ce tot mai mult, adică lumea pescarii se îndreaptă spre homemade, adică făcute acasă, decât cumpărate din magazin. Sincer, eu nu m-aș mai întoarce, nu aș mai cumpăra din magazin doar dacă, nu știu, nu aș avea nicio portiță, o cheiță undeva să pot să-mi fac eu singur boilesurile și aș avea nevoie de, eu știu, cantități mai mari sau, nu știu, ar fi foarte dificil. Probabil și aici aș apela la cineva care își face boilesurile singur acasă decât să le cumpăr din magazin de pe raft. Pentru că calitatea este cu totul alta. Asta este o părere personală. Dacă vrea cineva să mă contrazică, cu tot dragul, nu am nimic împotrivă, dar eu zic că ceea ce faci tu acasă este mult mai bun decât ceea ce găsești în magazine. Mai mult de atât, să vorbim și dincolo, costurile boilesurilor sunt mult mai mici față de prețul lor din magazine, dar cu timpul, cu siguranță, o să vorbim și despre asta. Cu siguranță o să apară pe canal și alte videoclipuri mult mai interesante. O să vorbim și despre preț și despre multe altele, adică mixuri mai ieftine, mixuri mai scumpe. Doar că timpul ăsta este cea mai mare problemă. Deci da, Carmen, eu sunt nu 100%, 1000% convins că un boiles făcut acasă este mult mai bun, sau ca să folosesc din întrebarea ta, se merită în totalitate să-ți faci tu singur boilesurile. Bună seara, anfitrion, bună seara, salutări și ție, salutări și tuturor celorlalți prezenți pe live. Și dacă vezi că încep să muceghească, consider că le poți prin oțet să le aduci la starea normală, sau dacă greșesc, corectează-mă. Da, ar fi și asta o variantă. Dacă muceghez totuși, ce se întâmplă? Bun, hai să revenim la subiectul ăsta. Dacă totuși muceghez boilesurile, ce poți să faci ca să le păstrezi? O modalitate foarte simplă este să practic le pus în găleată, sau dacă deja sunt în găleată, ai adăugat o cantitate de apă peste ele, le speli destul de bine, le lași puțin la zvântat, să se usuce puțin, după care le hidratezi, adaugi lichide hidrolizate peste ele, le folosești mult și bine, adică le poți folosi foarte bine fără nicio problemă. Deci nu este nimic pierdut.
Bună seara, doamna Emilia, bună seara. Cu bilele solubile, cum ai proceda? Bilele solubile, spuneam puțin mai devreme, dacă ele au în compoziția lor sirop de glucoză, lapte de porumb și așa mai departe, datorită zahărului conținut de acestea, ele nu au nevoie de metode de păstrare, de conservare diferite, le poți păstra practic astfel cum sunt. Ele nu, și sunt uscate destul de bine, ele nu o să se mucegească, pentru că zahărul este în sine a lui un conservant. Deci nu ai problemă cu ele. Carmen Nicolae, sigur convine să le faci. Satisfacția e extraordinară de mare prinzând cu ale tale. Da, aici chiar nu am punctat și chestia asta. Chiar mersi Claudiu, satisfacția de a prinde un pește cu un boles făcut de tine este de neegalat, sincer răspund, deci este o satisfacție incredibilă. Bun. Acum am povestit despre metodele, să zic așa, prin care poți să-ți conservi bolesurile, să-ți păstrezi bolesurile pentru perioade mai lungi de timp. Haideți să povestim și despre alte principii prin care tu poți să ajuți bolesurile tale să stea mult mai bine, folosind, de ce nu, diferite ingrediente. Păi bine, ziceam că nu mai știu care live, ziceam despre sare, că este un potențiator de gust. E bine, sarea este și conservant. O cantitate de sare, în același timp, te poate ajuta să păstrezi, ca bolesurile tale să stea mult mai bine. Ce cantitate de sare poți adăuga în bolesuri? 30, 50, 70 de grame, eu știu, până au o tentă, așa cum să vă zic, până au o tentă puțin sărată, dacă nu aveți probleme cu gustul și puteți să gustați. Eu am mai zis-o, nu am nicio problemă cu gustul, gust chiar și lichide hidrolizate, pentru că gustul la mine este cel mai important aspect. Deci, adăugând o cantitate de sare, tu poți ajuta boilesurile tale să stea mult mai bine. Oameni buni, să nu uitați de like, exact, anfitrion, să nu uitați de like, de apreciere. Hai să vedem cât mai multe like-uri, cât mai multe aprecieri. Da. Acum, bine, asta nu înseamnă că tu, dacă adaugi, eu știu, 50 de grame pe kilogram de mix de sare, bolesurile tale o să stea, nu o să ai probleme cu ele. Cu siguranță. Că trebuie să mai ai grijă, adică să le păstrezi într-un anumit mod preferat de tine, doar că sarea te poate ajuta. O altă ingredient sau lichid, dacă vreți, este oțetul. Oțetul și el este un ingredient care te poate ajuta la păstrarea boilesurilor, adică adăugând o cantitate de oțet în boilesuri. Ce se întâmplă de fapt? Se creează în boiles un mediu mult mai acid și astfel bacteriile care produc mucegai nu preferă mediul mai acid, să zic așa, ca să se dezvolte. Ele preferă de obicei un mediu cu un pH mai ridicat, mai neutru sau bazic. La fel se poate întâmpla și dacă adaugi, de exemplu, sare de lămâie sau chiar lămâie,
În același timp, atât oțetul, lămâia sau sarea de lămâie, ele te pot ajuta ca bila ta să modifice puțin pH-ul apei, dar în același timp ele te pot ajuta și ca bila ta să reziste mult mai mult, să nu apară mucegaiul. Da. Alte ingrediente, vitamina C, de exemplu, și ea este ceva natural care te poate ajuta. Să nu uităm la fel despre lichidele hidrolizate, Xerul M1, care și el are un pH destul de scăzut, mai acid, la fel, te poate ajuta. Chiar pH-ul CSL-ului pe care l-am făcut eu este undeva la 3,8, 3,9, ceva de genul, deci un pH destul de scăzut și cu siguranță adăugând o cantitate de CSL în bila ta, cu siguranță și chestia asta te poate ajuta. Bun. Uite, din partea lui Claudiu, dacă mucegăiezi, le poți stropi cu alcool, vodcă, pălincă. Da, prin practic astfel distrugi bacteriile de mucegai. Eu, sincer, când au mucegăit, de exemplu, și vara asta cu birele care le-a ținut Marius la el în garaj, pur și simplu am fost la baltă, le-am spălat cu apă de baltă, le-am lăsat puțin la zvântat, câteva ore, după care am adăugat lichide peste ele și le-am folosit. Deci nu... Cu siguranță peștii nu o să plece de pe zona ta de pescuit dacă tu folosești astfel de boilesuri. Claudiu, prefer să folosesc pălincă pentru îngăzire personală. Glumesc, e adevărat. Da. Înainte Florin, eu folosesc mai mult peleți pe care nu știu cum să-i fac, așa că cumpăr peleți mai scumpi de la producătorii consacrați din Anglia și sper să fie de calitate. Da, Florine, problema peleților am mai discutat-o și pe alt live. Ce pot să zic? O modalitate prin care poți să-ți faci peleți este, da, ziceam cu mașina de carne, am mai explicat-o, adică în fața mașinii ai o sită sau ai ciurul care este, găsești și cu găuri mai mari, cu găuri mai mici. Cea mai importantă chestie este ca în fața lui tu să-i pui un cuțit și acest cuțit să fie atașat de melc, adică la melc se face o prelungire care să iasă prin ciur afară, iar cuțitul să se învârtă în același timp când dai și tu din manivelă, când învârți. Ce mai indicat, ideea este ca să ai poți să pui un cuțit cu o singură lamă sau două, maxim, zic eu. Tu învârți de manivelă. Mixul pentru peleți, foarte simplu, poți să faci un mix pentru boilers, să conțină ingredientele pe care vrei tu să le folosești. Aici fiecare după preferințe, după preț și așa mai departe. Practic bagi coca înăuntru, învârți și poți să-ți iasă peleți afară. Coca iese prin sită, prin ciur. Aș putea să fac un videoclip, doar că dar trebuie să mă interesez să văd dacă pot găsi astfel de... sau unde să găsesc o lamă, un cuțit ca să fac astfel de peleți. Da, eu ziceam că la mine chestia cu peleții îi folosesc foarte, foarte puțin.
Cel mai mult îi folosesc când pescuiesc cu pungi solubile, cu bag-uri, primăvara și toamna. Prețul lor nu este unul foarte mare. Ceea ce cumpăr sunt peleți buni, sunt de altfel, cred că singurele, da, altceva, nu știu ce folosesc. Este singurul produs pe care îl cumpăr din magazine, în rest nimic. Și asta pentru că chiar nu folosesc în cantități foarte mari. M-am gândit și am povestit cu Mariu să facem noi singuri peleții, doar că, na. Acum, Florine, probabil că tu pescuiești la feeder, acolo ai nevoie de o cantitate clar mult mai mare de peleți. Da. Deci modalitatea ar fi, dar cu siguranță nu cred că dacă nu dai o căutare, nu cred că nu găsești ceva videoclipuri despre cum ai putea să-ți faci peleți acasă. Cu siguranță găsești. Bun. Vă aștept și cu alte întrebări. Uite, o oră a trecut aproape din live. Întrebări diferite pe diferite subiecte. Da, despre metodele de conservare în mare, cam astea sunt. Bine, poți să le conservi bolesurile și adăugând lichide hidrolizate peste ele. Pentru că aceste lichide hidrolizate se păstrează foarte bine, nu ai probleme cu ele. Bolesurile tale o să absorbe aceste lichide și practic tu le poți folosi, le iei din găleată, le pui în spomb sau le pui în cobră și poți să nădești cu ele, poți să adaugi la acrylic, sunt foarte atractive, se păstrează și așa destul de bine. Doar că dacă adaugi destul de multe lichide peste ele, pot să devină mult prea moi, deci adăugați lichide așa treptat, să zic. Poți să adaugi, dacă chiar vrei, și o cantitate în aceste lichide poți să adaugi o cantitate de sirop de glucoză peste ele. Practic, ceea ce faci tu este exact pe cum sunt păstrate bolesurile de cârlic în borcane, adică hidratate, aditivate, adaugi lichide peste ele și stau așa mult și bine. Da, îmi cer scuze. Bun. La metoda asta, dezavantaje ar fi că, da, nu știu, atractive sunt cu siguranță către pești, doar că dacă vizezi exemplarele mai mari, atunci lucrul ăsta nu te favorizează, dar în rest, dacă vrei să faci o partidă, de exemplu, de dimineața până seara, cu astfel de bolesuri, poți, fără nicio problemă. Da. Bun. Vă mai aștept întrebările voastre, dacă mai aveți. Nu uitați și de apreciere. Cu alte cuvinte, da, ce pot să mai spun, Mariu? Sau foarte multe, nu știu ce să vă mai zic despre metodele de conservare. Cam astea sunt. Doar dacă mai aveți voie și altfel de întrebări. Despre lichide hidrolizate, despre mixuri, despre bolesuri, despre multe altele. Monturi, nade și echipament.
chiar aș putea eu să vă întreb acum ce aș vrea să mai vedeți în continuare pe canal, ce videoclipuri ce aș vrea să vedeți mai exact, mai mult, mai detaliat, despre ce ați vrea să vorbim, de ce nu. Și o părere din partea voastră ar fi de ajutor, pentru că, cel mai bine este să vă prezint ceea ce vreți să vedeți voi, nu ceea ce vreau eu să vă arăt vouă. Da, cei care doriți puteți să deveniți membri ai canalului, adică prin achiziționarea unui abonament. Am creat 3 tipuri de abonamente: începător, avansat și legendă. Este o sumă destul de modică, să zic, bani care să fie folosiți pentru producerea de noi videoclipuri pentru voi, cu mult mai multe informații. În același timp, cei care doriți puteți să aduceți prin super mulțumiri, adică mici donații la videoclipuri, chiar și pe live-uri. Deci da, uite o întrebare din partea lui Claudiu. Ce proprietăți are amidonul de porumb? Da, o întrebare destul de bună. Din ce știu eu, Claudiu, să-ți răspund, amidonul întărește. Da, amidonul întărește boilesul, pentru că odată nu am folosit, am vrut să folosesc, dar nu am găsit aici pe Germania, am vrut să folosesc amidon cu gelifiere la rece. Se folosește pentru a-ți putea face bile solubile. Practic, în loc de lapte de porumb, tu poți să adaugi amidon. Este un amidon mai special, din ce știu, adică gelifierea se face la rece, nu la cald. Da, alte calități a amidonului, nu știu ce să spun exact. Conține o cantitate destul de mare de carbohidrați. Cam asta ar fi despre amidon. Deci da, tipul ăsta de amidon cu gelifiere la rece se poate folosi pentru a-ți face boilesuri solubile. Adică nu mai adaugi lapte de porumb sau sirop de glucoză și adaugi amidon cu gelifiere la rece, sau, după cum am mai explicat și pe alte live-uri, exact cum folosesc eu pudra de ou pentru a face bile solubile, exact la fel poți să folosești și acest tip de amidon. Sincer, am zis, nu l-am folosit, părea tentant la un moment dat, nu l-am găsit aici pe Germania și astfel, cu siguranță el există, însă eu nu am dat de el. În alte cuvinte, nu știu ce pot să spun despre amidon. De folosit, amidonul, sincer, eu nu l-am folosit în producerea de boilesuri. Bun. Vă aștept și pe alții cu alte întrebări. Uite, suntem 16 persoane, destul de puține persoane în seara asta prezente pe live. Vă aștept și pe alții cu comentarii, cu întrebări. Da.
Bun. Da. Nimeni nu mai are nicio întrebare. Hai să deschidem un subiect de discuție sau dacă vreți să recapitulăm problema. Cred că toată lumea stă și ascultă, nimeni nu se uită. Hai să recapitulăm principalele metode de conservare, conservarea cu sare. Uite un răspuns din partea lui Claudiu despre amidon. Ne spune că ușurează mecanica mixului la rece, ajută la legarea mixurilor grase. Da, probabil, nu știu ce să zic. Ți-a zis că nu l-am folosit, știu atât despre amidon că se pot face bălățuri solubile, mai mult nu pot să zic. Da, pentru a conserva boilesurile poți adăuga și conservant, să zic așa, doar că eu nu-i folosesc. Dacă vreți să-i folosiți cum... Deci, ce să zic, fiecare la alegerea lui, nu este interzis să folosești aceste conservanți, bineînțeles. Dar că, nu știu, eu nu-i văd foarte buni într-un boiles. Adică, ce să zic, eu sunt sau merg pe ideea, pe conceptul de boiles cât mai natural, pentru că dacă privim pe ansamblu, chiar și ingredientele pe care le folosim, și ele conțin o cantitate de conservanți, să fim sinceri, pentru că altfel nu se pot păstra. Cine îți ține ție o cantitate de câteva tone de făină de pește, eu știu, o depozitează și o păstrează pe o perioadă de un an, să zic așa. Clar că acea făină de pește conține și ceva conservanți, pentru că altfel un an de zile și-ar pierde foarte mult din calități, nu ar mai fi aceeași făină de pește. De altfel, cred că cantitatea de conservanți pe care le conțin ingredientele care le folosesc pentru a face boilesuri este suficient. Nu trebuie să adaug o cantitate mult mai mare. Bun. Hai să vedem și alte întrebări din partea voastră. Da. Da, deci pentru a conserva boilesurile în mare, cam asta e. Congelarea. Sincer să vă spun, dacă adăugați o cantitate de sare în boiles, dacă adăugați un lichid cu un pH mai scăzut, chiar și un oțet, uscat boilesul destul de bine, nu ai probleme cu ele, se păstrează atâta timp cât nu le ții într-un loc unde ai multă umezeală. Deci nu văd o problemă. Da. Păi dacă lumea nu mai are, sau dacă nu mai aveți voi nicio întrebare, ce pot să zic,
În mare, cam eu am povestit despre subiectul cum să zic, conservării, păstrării boilersurilor. Cam am spus ce am avut de spus. Lăsăm live-ul pe o perioadă, pentru un timp mult mai scurt, pentru seara asta. Sau se întâmplă ceva și nu văd eu comentariile voastre. Hai să vedem. Da, uite, acum a apărut un comentariu din partea lui Claudiu, care ne spune: eu mă găsesc bine folosind propilen glicol cu 20 de ml, este ok. Da, Claudiu, da, am mai zis, fiecare poate, salutare Eric Nemes, fiecare poate folosi ce dorește, nu este interzis să folosești. Poți să folosești și propilen glicolul, este clar un conservant. Acum, dacă este într-un dozaj mai mic, nu zic că este un lucru foarte, foarte grav, foarte rău, doar că în concepția mea, un conservant, deși se spune că în cantități mai mici este oarecum, să zicem, inofensiv, doar că depinde și unde pescuiești. De exemplu, pe carpodrame, dacă toată lumea pescuiește cu boilesuri, clar, boilesuri pline de conservanți, clar că peștele ăla digeră bila sau ajunge să digere o bilă mai greu decât o bilă care nu conține propilen glicol sau alți tip de conservanți. Deci, ideea e să nu-i folosești în cantități foarte, foarte mari. Eu merg pe ideea că este suficient conservanții care conțin ingredientele, pentru că cu siguranță conțin, deci chiar dacă nu scrie pe indicații, suficient conservanți într-un boiles și nu mai vin cu alți tipuri de conservanți. Deci pentru mine, eu zic că este suficient. Doar atât. Da, destul de puțină lume prezentă în seara asta. Se pare că ideea conservanților este, sau această temă a păstrării boilesului este una mult mai puțin interesantă, să zic așa. Pentru că sincer, nu este dificil să-ți păstrezi boilesurile. Deci, nu văd asta un impediment pentru a nu te apuca să faci tu boilesurile, că mucegăiesc sau ai probleme cu ele. Florin ne vine cu un comentariu, ne spune că am găsit mașină manuală de făcut peleți, dar de unde iau o rețetă prinzătoare? E bine, Florine, hai, dacă vrei, uite, hai să dezbatem, hai să facem o rețetă, dacă ești de acord. Depinde și de costuri. Spune-ne la ce cost ajungi, la ce ingrediente vrei sau ce ingrediente vrei să folosești, pentru că rețete prinzătoare pot fi multe. Deci, dacă chiar vrei, putem să facem acum o rețetă sau pur și simplu o altă modalitate de a-ți face, folosești un mix 50-50,
adică împarți soia, gris, lapte praf și făină de porumb în cantități aproximativ egale și de acolo poți să te joci cu ce vrei tu. Deci sau dacă vrei, poți să-mi scriem în privat, mă găsești și pe Facebook. Claudiu, cum îți dai seama dacă s-au stricat bilele? Doar dacă au făcut mucegai? Exact, Claudiu, ce se poate întâmpla, s-au stricat. Nu s-au stricat. Bilele toți bune sunt, le poți folosi în continuare și dacă a apărut mucegaiul. Ceea ce poți să observi este mucegaiul care apare pe ele, dar practic am mai spus pe live, tu practic poți să le speli de acest mucegai, să le cureți, le lași puțin la uscat, le rehidratezi. Uite, Claudiu vinea și ne spunea că poți să le speli cu alcool. Alcoolul fiind mai puternic, cu siguranță, sau eu așa susțin că o să distrugă aceste bacterii care au produs mucegaiul de pe suprafața boilersurilor și poți să le folosești în continuare. Deci nu e niciun impediment de a nu mai folosi aceste boilersuri. Da. Bun. Mai aștept în continuare întrebări din partea voastră. Florine, dacă vrei să discutăm despre mixul prinzător, un mix, eu de părere aș fi că ar fi bine să încep cu un mix simplu, adică un mix 50-50, poți să-ți construiești un mix propriu sau uite, dacă vrei, poți să faci mixul de la Squid cu și condimente, găsești rețeta pe canal, chiar nu este un mix scump. Practic, aceeași chestie, cum faci un boles, poți să faci și peleți din el. Da. Bun. Da, se pare că lumea nu mai are întrebări. Săptămâna trecută lumea a fost plină de întrebări. Săptămâna asta nu mai are lumea întrebări. Da, acum sezonul este pe sfârșit, din păcate și aici la noi a venit iarna, temperaturile au scăzut foarte mult, dar șanse la o nouă partidă de pescuit este foarte greu. Nu cred că o să mai avem o șansă să mergem până în primăvară la vreo partidă de pescuit. Bun. Din nadă pentru momitor ai putea să faci bile. Da, Eric Nemeș, ai putea să faci și din nadă pentru momitor boilesuri, doar că cu siguranță o să ai nevoie de un liant mai bun, zic eu, și trebuie să fii puțin atent pentru că granulația, și aici mă refer la cea pentru momitor, este de obicei mult mai mare decât la un mix de boilesuri. Dacă vrei un mic sfat sau o mică idee, uite, combină o nadă, un groombite, o nadă pentru momitor, cu o nadă sau un mix pentru method feeder. Eu zic că dacă le-ai combina probabil în cantități egale, s-ar avea șanse mult mai mari ca să faci un boilers, să rulezi un boilers. Helmut Brown, salutare! Ce părere ai despre DMPT? Da, aici este o întrebare bună.
Nu știu ce pot să zic, am avut intenție și eu odată să folosesc. Ce pot să spun despre ea sau ce știu despre ea este că creează atracție mult mai mare, deci da, este indicat să-l folosești peste boilers-uri. Din ce știu eu, este interzis să fie folosit în boilers-uri și asta e interzis despre Uniunea Europeană, mi se pare că. Adică doar boilers la click poți să-l folosești. Da, sincer să spun, nu l-am folosit personal, am avut intenția să-l folosesc, până la urmă am renunțat și acum în momentul de față nu-i mai dat importanță de mult timp. Deci o părere personală nu pot să-ți dau despre el, doar ce știu, ce am citit, ce am auzit despre el. Da, în mare parte cam asta ar fi. Este indicat cel mai mult pentru un boilers de atracție, din ceea ce știu eu. Acum, dacă l-a folosit cineva și crede că este adevăr wow, ceea ce cu siguranță niciun ingredient nu este, să zici, wow, deci fără asta nu se poate crea boilers. Cu siguranță sunt mult mai multe. Da, uite, încet revin și întrebările. Claudiu, uite, am sărit peste întrebarea lui Claudiu. O bilă pe bază de făină de pește e mai greu de conservat. În schimb, un Bearfood 50-50 nu conține făină de pește, are dezavantajul doar oului care e mai pretențios la mucegai. Da, așa este, clar. O bilă mult mai proteică, bazată adică un fish meal foarte proteic, este puțin mai greu de conservant, asta așa este, doar că eu zic că, Claudiu, totuși e diferență între un fish meal și un Bearfood. Acum, da, și cu Bearfood-urile, bineînțeles, se prinde pește, doar că am mai spus-o, eu sunt fan fish meal și să fie cât de mult dacă se poate. Aici e clar, fiecare după ce urmărește la partidele de pescuit, pentru că, na, cu o bilă, nu știu, lipsită de partea lichidă, nu e indicat să te duci la un concurs. Dar, în schimb, cu un Bearfood aditivat foarte, foarte bine, adică care să conțină o parte lichidă destul de mare, poți să te duci la un concurs. Da, pescuiesc cu pungi și nu folosesc mulți peleți, așa că pot folosi o rețetă mai scumpă. Pescuiesc cu pungi pentru că fac partide scurte de maxim 8 ore. Păi atunci, dacă chiar vrei să-ți faci peleții, Florine, uite, ți indic, deși nu este o rețetă foarte scumpă, dacă vrei, putem concepe o rețetă, nu e nicio problemă asta. Dacă nu, poți să faci rețeta de scuiți și condimente. Prețul ei, sau cel puțin pentru mine, nu este un preț mare. Este chiar am gândit-o pentru atracție, pentru partide scurte, deci eu zic că cu siguranță o să-ți dea rezultat. Uite, Claudiu ne vine cu o afirmație despre DMPT că nu este termostabil. Da, Claudiu, i-am zis că nu l-am folosit, ceea ce am citit despre el și am auzit despre el sunt singurele, sau ceea ce știu numai despre el este că e indicat pentru atracție. Uite, de exemplu, dacă chiar ai putea să-l folosești în o cantitate mică, nu știu cât este recomandată de folosit, în nada de spomb, adăugat peste boilersurile de spomb. Da, doar că eu din ce am citit, și asta mi se pare că am citit-o de pe Fish Stimulant sau ceva de genul,
că este interzis de a-l folosi în NADA, adică în bolesurile care le dai hrană crapilor, și el se poate folosi doar în bolesurile pentru cârlig. Acum mai multe nu știu ce să zic. Bine, dacă tu chiar vrei să le folosești și în aia, nu o să te găsească cineva de la Uniunea Europeană și o să te pedepsească pe tine cu siguranță. Ce trebuie să schimbăm de la un mix de squid de la unul de belacean? O întrebare venită de la Marian Sârbu. Păi, acum ce poți să zici? Dacă ai un mix de squid și vrei să treci pe belacean, clar, trebuie să adaugi ceva care să conțină belacean. Aici oportunități sunt mult mai multe. În primul rând, poți să vii cu un lichid de belacean care îl găsești pe piață, doar că cel mai mult este glicerină sau propilenglicol amestecat cu puțin belacean rat sau extract de belacean, în fine. Deci poți să vii în partea lichidă cu lichid de belacean, poți să vii tot în partea lichidă cu bloc de belacean, deja concentrația începe să crească, este mai mare, poți să vii cu pastă de belacean, tot în partea lichidă, sau poți să te duci în mix cu extract de belacean care are o concentrație mult mai mare. Există chiar și belacean hidrolizat. Aici fiecare puteți folosi după preferințe. Eu le-am folosit pe amândouă. Sincer să vă spun, nu am observat diferențe între belacean hidrolizat. Belaceanul hidrolizat l-am cumpărat de la Dr. Fishing mai de mult. În momentul de față nu mai există. În momentul de față îl cumpăr de la Byshop. Belaceanul, pentru că nici aici în Germania belaceanul nu găsești. Adică găsești foarte, foarte puțin. Dacă vreți pastă, ca să vă dau un indiciu, puteți căuta la magazinele cu specific asiatic. Acolo puteți găsi sub diferite nume. Uite că îmi scapă numele în momentul de față cum. Dar apare pe cutie semnul cu creveții. De acolo puteți să le cumpărați. Altceva, ce poți să... Dacă chiar vrei, poți să renunți, adică poți să folosești și squid-ul, să folosești și belaceanul, nu văd nimic imposibil. Poți să renunți la squid, adică la extractul de squid și să adaugi belacean. Deci poți să te joci prin diferite moduri. Da. Nu știu, de-a lungul timpului, da, când am ales să fac rețeta asta de belacean, adică să fac un boile spre gândirea mea, spre a-mi oferi mie ceea ce îmi doresc eu de la el. Înainte mai știam și despre belacean, însă nu lucruri foarte, foarte multe. Am citit câteva lucruri despre el, mi-a dat încredere destul de mare și pe urmă am și pus în practică. Și chiar am rămas surprins la prima partidă pe care am făcut-o cu bilele, sau prima rețetă pe care am făcut-o cu belacean. Chiar am rămas surprins de răspunsul peștilor, pe o temperatură a apei de, nu știu, 10-12 grade, cu bile solubile. Știu că pescuiam cu plumb,
doar și aveam trăsătură, erau pești mici, doar aveam trăsătură, deci am rămas chiar surprins de atracția pe care a transmis-o, să zic așa. Da, și de atunci, clar, rețeta s-a modificat, am încercat diferite ingrediente, plus, minus, și până la urmă am ajuns la rețeta finală, pe care, în momentul de față, chiar nu știu dacă mai am ceva să mai schimb la ea. Funcționează bine, mi-a dat răspuns din partea peștilor, indiferent de temperatură și așa mai departe. Da, surprinzător că în Asia belacean e folosit la mâncare, exact. Păi este exact pasta despre care ziceam, bacari sau... uite, îmi scapă cuvântul în momentul de față. Da, cu o căutare pe Google imediat se poate afla, nu este o problemă asta. Da, așa este, Claudiu, belaceanul este în Asia, este folosit în bucătărie, este adăugat în diferite rețete de mâncăruri, dând gust mâncărurilor. Sincer, nu știu, de-a lungul timpului am mâncat pe la restaurante cu specific asiatic, doar că dacă mâncarea a conținut belacean sau nu știu. De gustat l-am gustat, atât pasta cât și extractul de belacean. Și da, într-adevăr îți lasă în prima instanță îți lasă o tentă mai sărată, dar pe urmă te duce spre un gust umami, cum să vă spun, deja papilele gustative încep să lucreze, gura îți salivează și așa mai departe. Deci, îmi cer scuze, ca și cum ai vrea să mai mănânci în continuare. Da, este un atractant foarte bun, este folosit de mult timp în România. Mi se pare că cred că Vlad Pavlovici a început să-l aprofundeze. Cine l-a folosit prima dată, asta bineînțeles nu știu, dar cred că mi se pare că Vlad Pavlovici a început să ofere mult mai multe informații despre el, venind și cu o rețetă de belacean, pe când colabora împreună cu Big Fish, mi se pare că Marian Oprea, nu mai rețin exact. Exact ca la shawarma. Salutare Gumbal. Exact ca la shawarma, cum zici și tu. Un mic gust umami. Da, așa este. Bun. Dacă mai aveți și alte întrebări, să mai continuăm. Nu uitați de o mică apreciere a live-ului. Uite, 13 aprecieri, în momentul de față 14 persoane prezente pe live, deci o persoană nu a apreciat live-ul. Un lichid bun e salsa de pește, tot de la magazine asiatice, Squid Brand sau Tiparo, și marcă eu l-am folosit în Italia. Da, așa este, Claudia a mai spus despre el pe live-uri și eu l-am folosit, este chiar un lichid foarte bun. Practic, el este obținut după tipul de sosul de pește fermentat, doar că din acest sos de pește fermentat, produsul este strecurat încă o dată printr-un tifon, dar trebuie mult mai multe straturi, pentru că chiar am urmărit chestia asta, m-am uitat un pic, m-am interesat să vedem cum se produce acest sos de pește.
Și exact asta este metoda, adică acest sos de pește fermentat, odată ce peștele este macerat în totalitate, se lasă la strecurat și practic, cum să vă zic, sucul rezultat este un lichid puțin, da, dacă este o cantitate mică pare spre incolor, dar puțin un roșu, un maroniu, un chis. Da, este o atracție foarte, foarte mare, are o dispersie în apă foarte, foarte bună, un atractant foarte bun. Dacă nu vreți să vă complicați cu diferite tipuri de de a face diferite lichide, puteți să-l folosiți, îl găsiți în magazinele asiatice fără nicio problemă, este la un preț destul de bun. Nu știu, eu mi se pare că am la o canistră de 4,5 litri 20 de euro, ceva de genul, deci nu e o cantitate, nu e un preț foarte, foarte mare. În schimb, chiar e foarte bun, adică vi-l recomand să-l folosiți în boilesuri. Mi se pare că, nu știu în momentul de față dacă mai sunt pe site-uri, a fost și în România, Fish Sauce se numea pe la Dr. Fishing. Este același lichid, doar că sub altă denumire. Uite, o mică donație din partea lui Gumball, mulțumim foarte mult. Mulțumesc pentru donație. Adică asta ne spune să o sărbătorim, dar nu știu cum ar putea să o sărbătorim. Hai să încercăm. Da. Da, este un lichid pe care vi-l recomand să-l folosiți. Sos de soia, de exemplu, puteți să mai folosiți din supermarketuri. Cei care sunteți fani Barefoot, de exemplu, și veți un mix de alune, puteți folosi. Este, stai cum zice, unt de arahide, iar este bun să-l folosești, la adaugi în partea lichidă. Oțetul poți să-l folosești cu mare încredere, chiar eu zic că își merită locul într-un boilers. Sunt multe ingrediente ce poți să folosești din supermarketuri, să zic așa. Probabil la un moment dat o să fac și o rețetă să văd ce găsesc prin supermarketurile de aici, să fac și o rețetă cu ingrediente din supermarketuri și de ce nu să o postăm pe canal. Bun, Marian Sârbu, care pește crezi că ar fi bun pentru hidrolizat? Marian, poți să folosești orice pește vrei tu. Cel mai indicat este dacă ai pești mici, pești, nu știu, obleți, sau dacă vrei să cumperi sardine, pești micuți, aia sunt cei mai buni, poți să-i folosești așa întregi. Dacă vrei să faci din alte tipuri de pești sau pești mai mari, de exemplu plătică, caraz, atunci indicat este să-i tai în bucăți mai mici și poți să folosești o cantitate mult mai mare de măruntaie. Deci nu neapărat un anumit tip de pești. Poți să folosești orice tip de pește. Pentru că fiecare pește conține, da, nu știu dacă câți ați făcut acest lichid, dacă și ați observat, lichidul este unul, bine, rezultatul este un lichid foarte, foarte dens, este ca o pastă, poți să zici, iar borcanul este așa mai unsuros. Și asta pentru că
fiecare pește conține și grăsimi, care bineînțeles și ele sunt descompuse de către enzimele aflate în intestinele peștilor. Deci orice tip de pește ai folosi îți oferă rezultate bune, sau cu alte cuvinte poți să ajungi la un lichid bun. Haideți, băieți, să apreciem munca acestui băiat. Trimiteți câte un cadou, să-l facem cadou Belacean. Hai încă o dată. Băieți, haideți să apreciem munca acestui băiat. Trimiteți câte un cadou. Să-i facem cadou Belacean de sărbători. Da, Gumba, mersi mult de tot. Da, mersi încă o dată pentru mica donație. Care pește crezi că ar fi bun pentru hidrolizat? Asta am citit-o. Sau? Da, asta am citit-o, întrebarea. Bun. Pentru puțin Mariana. Cu alte cuvinte, nu mă feresc sau nu mă ascund. Eu am folosit atât plătică, caraz, prins de când am fost pe la pescuit, care sunt mai mari. Am folosit, să zic, mai multe măruntaie. Au ieșit lichid, sau mi-a ieșit lichidul destul de bine, adică foarte bine, fără nicio problemă. Am folosit și când am fost în România, am fost singur pe apă curgătoare și am capturat obleți. Am prins obleți și am făcut din obleți, a ieșit perfect. Deci ori pește mai mic sau pește mai mare, sau dacă vrei poți să faci o hidroliză a peștilor de aici cel mai cu ser, și astfel poți să obții un lichid hidrolizat. De aici îți indic să cumperi, nu știu, somon, de exemplu, sau un pește care nu conține destul de multe oase, și să-l macini, adaugi o cantitate de M1, poți să-ți obții un lichid hidrolizat la fel. Deci, dar e diferență. Adică sosul ăsta de pește fermentat, vă spun sincer, este wow. Adică îi dă bilei o atracție foarte, foarte mare. Mai mult de atât, din sosul ăsta de pește, dacă vrei și mai mult, poți să îl pui, să elimini apa, compoziția. Din compoziție, astfel poți să obții o făină de pește, și ar fi o făină de pește predigerată deja. Deci poți să avansezi mult mai mult. Doar că, da, nu văd. Până la urmă nu văd de ce ai face asta, adică poți să o faci până la urmă, dar că necesită destul de mult timp și așa mai departe. Și spațiu și sunt mult mai multe. Destul de complicat. Bun. Da. Cu alte cuvinte, cam astea sunt. Dacă mai aveți și alte întrebări la care să vă pot răspunde, nu uitați de apreciere.
18 persoane prezente pe live, doar 15 au apreciat. Da. Bun. Dacă lumea nu mai are întrebări, ce pot să vă mai zic? La un nou videoclip încă nu m-am gândit. Cel mai probabil o să apară peste 2 săptămâni. Pentru a face peleci trebuie să îi umectăm. Marian Sârbu. Marian, dacă vrei să mai scrii încă o dată întrebarea, adică ce să umectezi? Nu înțeleg exact ceea ce vrei să spui. Poți să peleci, poți practic să faci în același mod prin care creezi un boles, adică îți creezi un mix, pe urmă vii cu o parte lichidă prin care umectezi mixul și astfel poți să-ți creezi peleci. Adică îți faci coca, după care, nu știu cine care spunea mai devreme, cred că Florin sau Eric Nemes, nu mai știu, spunea unul că cineva că a găsit mașină de făcut peleci, deci bagi în mașină coca și îți faci peleci. Cu ce ar trebui să umectezi? Peleții cu ce ar trebui să umectezi? Păi, Marian, hai să ne înțelegem. Deci ca să-ți faci peleci, tu în primul rând, tu ai nevoie de o cocă. Coca aia este alcătuită din mix, adică din mai multe ingrediente care intră în compoziția mixului și dintr-o parte lichidă. Parte lichidă care vine să umecteze sau să omogenizeze mixul. Pentru că dacă tu nu ai pune un lichid peste mix, tu practic ingredientele alea nu ai cum să le aduni, să creezi peleți sau bolesuri din ele. Cu ce poți să faci? Cu ce poți să umectezi? Diferite lichide, hidrolizate, oțet, arome și așa mai departe. Uite, de exemplu, Marian, dacă vrei, pentru peleți, am mai spus-o, ia rețeta de mix, scuit și condimente, se rulează foarte bine, bagă coca rezultată în mașina de făcut peleți sau poți să te improvizezi tu o astfel de mașină și îți faci peleți. Iar pe urmă, dacă peleții vrei să fie solubili, adică să se dizolve în apă, îi lași doar la uscat. Dacă vrei ca ei să fie tari, adică să rămână pe substrat o perioadă mult mai lungă de timp, poți să-i fierbi, îți recomand să-i fierbi la aburi și astfel ai peleți care rămân mult mai mult pe timp pe vadul tău. Acele ingrediente cu ce le umectăm, uite, de exemplu, după cum spuneam, lichide hidrolizate, sos de pește, ou, lapte de porumb, aici sunt multe, în funcție de ceea ce vrei tu să-ți faci, de ce mix vrei tu să faci. Sunt mult mai multe lucruri cu care ai putea să le... Nu pot să spun exact că cu asta sau cu astea 3 ingrediente, pentru că sunt foarte multe lichide. Eu știu, hidrolizat de squid, hidrolizat de ficat, hidrolizat de pește, hidrolizat de creveți, ou doar, de exemplu, eu mai știu, oțet, sunt multe chestii ce pot sau lichide ce pot să bage în ele.
o să iei exact practica de la crearea unui boilers. Doar că tu nu faci boilers, nu faci bila rotundă, tu creezi din acea cocă, adică rezultatul părții lichide și a mixului, tu faci, îți faci singur, îți creezi peleți. Deci nu este nimic foarte, foarte complicat. Da. Da, uite, am mai venit 19 am ajuns la 19 aprecieri. Bun. Da. Da, dacă vreți să aveți careva ceva idei despre ce, sau idei, vreți să povestim mult mai mult despre alte teme, să aprofundăm diferite alte teme, aspecte, despre producerea ingrediente, producerea boilersurilor, a nadelor și așa mai departe, puteți veni cu comentarii, cu idei, nu am nimic împotrivă. Eu subiecte am cu ce, sau subiecte de discuție am nenumărate, doar că dacă aveți preferințe pentru anumite subiecte, putem să le aducem în prim plan, să zic. Da. Da, uite, Claudiu ne vine aici cu un mic comentariu interesant. Un lichid bun e 500 de grame făină de krill, 1 litru de oțet nepasteurizat, 48 de ore la o temperatură de 25-30 de grade, după adaugi 100 grame de sare pentru a stabiliza, apoi aștepți fermentarea. Da, știu și eu de practica asta, Claudiu. Așa este, nu am folosit, nu știu ce pot să spun, dar cu siguranță rău nu poate să fie. Da. Să vorbim despre nadă pentru feeder, iaz și apă curgătoare. Da, ar fi și asta o idee ce am putea povesti. Păi, dar în principiu, ce poți să faci? Cam aceeași chestie este, nu cred că este ceva mult mai diferit. Pentru că, indiferent, uite, să-ți dau un exemplu, eu indiferent unde aș merge, unde aș pescui, pe apă curgătoare, eu aș folosi aceeași chestie sau același lucru, același boilers, care îmi oferă mie încredere cel mai mult. Nu știu de ce m-aș duce pe o apă curgătoare cu un anumit tip de nadă și pe lacuri, pe un lac cu alt tip de nadă. Da. Bine, sunt anumite lacuri care sunt furajate intens. Aici să vă dau un exemplu cum e Ianisul. Ei bine, acolo poți să încerci un pescuit la boilers care, da, depinde de timp, de cum au peștii, poftă de mâncare și așa mai departe. Poate să-ți aducă satisfacții, doar că eu zic că pe Ianis, indiferent de ce boile să ai avea, un pescuit cu pelete și de ce am văzut în ultimul timp, am citit chiar viermii ar fi indicați acum pe perioada asta mai rece. Aici ar fi o diferență de nadă, de folosire a nadei, dar în rest
Deci nu văd ceva diferit, dar nu, este un subiect pe care l-am putea discuta. Celălalt Claudiu vine cu o mică completare. Întâi fermentare, apoi stabilizare cu sare. Aceasta este ordinea. Da. Păi orice produs prima dată, da, trebuie să-l fermentezi și apoi să-l stabilizezi. Dar eu cred că s-ar putea stabiliza și încălzit. Până la o anumită temperatură poți să-l stabilizezi. Nu este obligatoriu cu sare. Poți și prin sare să-l stabilizezi, bineînțeles, dar nu este obligatoriu. Părerea mea. Deci nu l-am folosit. Știu de unde vin toate astea, dar nu l-am folosit. Nu cred că este, cu alte cuvinte, nu cred că este o practică rea sau un lichid rău. Poate că odată am să-l încerc și eu. Să văd. Doar că aici ar merge... Da, uite, de exemplu, pentru că tot folosesc oțetul în rețeta mea de scuit și condimente, aș putea să fac procedura asta la făina de scuit. La mine în loc de făină de krill, adică să adaug oțet și așa mai departe. Ar fi interesant. Pentru prut, mulți preferă nada cu parmezan. Păi da, bineînțeles, acolo este cu totul și altceva, pentru că parmezanul este o atracție destul de mare. Sunt alte tipuri de pește. Aici intervenim într-un alt domeniu, alte tipuri de pește, mreană, morunaș și așa mai departe. Bine, și parmezanul îți atrage și crapul, dar mreana este atrasă foarte mult de parmezan, morunașul, deci pești de apă curgătoare. Aici, în domeniul ăsta, este un domeniu cu totul diferit. Da. Mașina manuală de făcut peleți o găsiți la 250 de lei. Mai greu e cu ingredientele, că m-am cam speriat câte ați folosit și nu știu unde le găsim. Florine, dacă vrei să cauți ingrediente în România, nu-ți recomand un anumit site. Eu de pe Big Fish, de pe Buy Shop am comandat cele mai multe de până acum, ce am comandat din România. Este un site unde găsești destul de multe produse. Alt bigfish.ro, altul este Dr. Fishing și acolo mai găsești. Nu știu. Haideți să... idei de unde mai cumpărați ingrediente, cei care sunteți din România, un mic ajutor pentru Florin. Da, ingrediente găsești și în România. Nu? Și cel mai bine este să te uiți sau să-ți găsești ingredientele din pe un anumit site, să nu le comanzi din locuri diferite, să zic așa. Poți să încerci să faci, Florine, și o rețetă mult mai simplă, cu alte cuvinte, să nu folosești foarte multe ingrediente. Uite, o rețetă 50-50, cum ți-am mai zis, poți să pornești și de acolo. Corect, Claudiu, cu ordinea, sunt la muncă, mă grăbesc la tastat, spăl la muncă, Claudiu. Robert Barnă, eu am adăugat conservant 20 de grame pe kilogram de mix. Da, Robert, poți să adaugi și conservant. Eu am mai spus-o și pe alte live-uri. Nu sunt fan conservant.
pentru că o cantitate de conservant poate împiedica peștii în a digera hrana. Nu este interzis, se poate folosi, nu e nicio problemă. Eu văd lucrurile total diferit. Consider că în ingredientele care le folosesc, pe care le cumpăr, sunt destul de mulți conservanți, astfel încât nu mai adaug o cantitate suplimentară. Deci, ce pot să zic? E greșit dacă am adăugat și făină de pește la un mix de alună pentru pescuitul de iarnă. Aici am sărit peste întrebarea lui Gumbal. Da, propun să discutăm un alt live despre acest subiect. Da, o discuție interesantă. Gumbal. Bun, acum comentariul lui Robert Barner. E greșit dacă am adăugat și făină de pește la un mix de alună pentru pescuit de iarnă. Ca să adaugi făină de pește la un mix de alună nu este greșit absolut deloc. Este o combinație destul de bună, adică făină de pește cu alună tigrată. Doar că un mix de alună eu nu-l văd pentru un pescuit de iarnă, sincer să spun. Și asta pentru că aluna are o valoare proteică destul de mare, are o valoare proteică, însă nu este una destul de mare. Mai mult de atât, făina de alune tigrate este destul de uleoasă, de grasă și astfel depinde și în ce cantitate ai folosit-o, riști destul de mult să-ți închizi bila. Deci combinația în sine nu este una rea, este o combinație bună, doar că riști oarecum să-ți închizi bila folosind acum pe apă rece. Mai degrabă ți-aș recomanda, dacă practici un pescuit de apă rece, de iarnă, adaugă o cantitate de proteine lactice, un VPC, este foarte indicat, sau cazeină, lactalbumină, chiar și simplu laptele plaf, este mult mai indicat acum pe apă rece, adică peștele digeră, proteinele lactice le digeră mult mai ușor decât restul proteinelor sau proteinelor animale. Magazinele mari au avut oferte bune la multe ingrediente. Da, acum cu Black Friday puteți să profitați cât mai mult. Eu momentan mai am stocuri, sincer să vă spun, mai am stocuri de ingrediente care le folosesc și anul viitor. Deci chiar nu mai știu cu cine povesteam, cu Claudiu mi se pare că povesteam despre faptul că dacă ingredientele care rămân de la un an la altul, ce fac cu ele, sau dacă scrie că expiră, eu vă spun sincer, eu le folosesc în continuare atâta timp cât sunt în stare bună, adică au un miros și un gust bun, eu le folosesc în continuare, nu văd de ce să nu le folosesc. Adaug lapte praf, 100 de grame pe kilogram de mix, la fel și egg albumin. Da, poți să... sau în rețetă ai și lapte praf 100 de grame. Da, uite, ți-aș recomanda... Da, probabil, rețeta să nu zic că nu-ți dea rezultate. Poate să dea, doar că eu nu o văd prea bună. De altfel, eu sunt un fan fish meal, ca și pe apă rece pescuiesc cu fish meal-uri. Indicat este să vii cu o porție mai mare de lichide pe apă rece. Dacă vrei o atracție și mai mare, întrucât apa este mult mai rece și bila elimină
mult mai încet, dă din ea mult mai încet față de o perioadă de vară, să zic așa. Cantitate de aminoacizi poți să adaugi în supliment în mix, astfel ajută peștele să digere mult mai ușor. Da, o altă practică, poți să adaugi, uite, enzime dacă vrei, doar enzimele nu în boiles, ci la exterior, adică să le pudrezi cu enzime digestive. Găsești prin farmacie, încă o modalitate prin care peștele poate să digere hrana mult mai ușor. Da, dar în principiu lichidele hidrolizate adăugate într-o cantitate mai mare îți pot îmbunătăți rezultatele pe perioada de apă rece. Oțetul se adaugă în rețeta de krill hidrolizat pentru a descompune cheratina conținută de krill. Dacă vrei aceeași rețetă cu făina de squid, nu cred că se potrivește. Mai repede cu M1 sau cu enzime. Da, nu știu ce să zic. Da, eu am făcut practica asta cu EM1, adică lichidul hidrolizatul din squid, în rețeta de squid cu condimente, am făcut după modelul CSL-ului, să zic, doar că nu am mai stabilizat produsul, l-am lăsat așa cum e, așa l-am folosit. Ar fi de văzut. Eu m-am dus pe principiu, pe ideea faptului, nu cred că este nimic greșit între a folosi altă făină de pește sau de care vrei cu oțet, pentru că tu produci o fermentație, acea fermentație îmbunătățește gustul și calitățile făinii, practic. Da, nu știu ce să zic. Eu m-am dus pe ideea că dacă folosesc oțetul, dacă tot folosesc oțetul în partea lichidă, la rețetă, ar fi ok și în combinația adică în rețeta asta de oțet cu făină făcută o fermentație ar fi interesantă în boiles. Ceva greșit cu siguranță nu e, Claudiu, sau asta e părerea mea, că nu e nimic greșit, poți să faci treaba asta. Da. Cu enzime poți să faci, cu enzime un pic este ceva mai dificil. Acolo îți trebuie o anumită temperatură cât de cât constantă, pH-ul verificat, puțin mai mult de lucru, doar că nu este ceva imposibil. Evolea, seară bună și ție, Claudiu. Bine, fraților, uite că au trecut 2 ore, au zburat și în seara asta, ce pot să vă mai spun? Da. Bun, cam asta ar fi despre metodele de conservare, despre live-ul din seara asta. Da. Încă mă mai gândesc, mai am timp până peste 2 săptămâni la un nou videoclip, sau care o să fie, pentru că îmi trec mai multe prin cap. Un următor live, cel mai probabil, sau săptămâna viitoare, precum în fiecare duminică. Tema pe care o să fie încă chiar nu știu, nu m-am gândit exact la ea, doar că
Da, în principiu ne vedem duminica viitoare, după cum am spus, la un nou live. Și până atunci, ce pot să vă mai zic? Vă mulțumesc tuturor de prezență, vă mulțumesc de donație, de aprecieri, de faptul că sunteți alături de mine. Vă reamintesc încă o dată, cei care doriți puteți să deveniți membri ai canalului. Pe pagina canalului sau și în descrierea acestui live sau în descrierea videoclipului găsați modalități prin care puteți să deveniți membri și beneficiile totodată beneficiile celor care vreți să deveniți membri ai canalului. Cu alte cuvinte, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut, seară frumoasă și o săptămână frumoasă. Să ne vedem cu bine săptămâna viitoare. Seară faină, ceau, ceau!